Bună lume, Sain și da, nu știu ce am făcut. Am făcut o episoade de probă și mi-a dat failuri. Acum sper să audă, deci te rog să se audă, pentru că în celelalte nu se auzea așa. Am mai făcut niște setări la Fraps, așa că, da, să nu fie un video lung, o să fie de câteva minute, deci o să filmez cu Bandicam. Jocurile Roblox, dacă se poate Minecraft sau Need for Speed. Bă, sper să meargă și te rog să meargă Assassin's Creed Brotherhood, dar va trebui, n-am calculator chiar bun, am calculator chiar, da, ca să zic așa, și vreau să zic că mă apuc de videouri, am mai făcut videouri, dar canalul meu de YouTube a fost la dracu, să zic așa, și na. Nu prea e esența asta. Da, adică o să fac mult Roblox. Doar ce văd că mi se mișcă minișor. Bine, am lag, recunosc. Un calculator foarte bun. Bine, n-ai calculator bun de gaming, dar am văzut la mulți youtuberi și vreau și eu să fac video. Așa că Skype-ul meu e Darlin 12, DAROLIN 12. Uite, puteți să luați de aici. Asta nu e numărul de telefon, mi-am schimbat cartela și na, bună seara.